Tratamentul poate fi împărțit în două și trebuie individualizat. Pentru pacienții tineri este foarte important tratamentul să înceapă progresiv. Și individualizat, această individualizare nu se poate face decât în urma unui consult temeinic și bine pus la punct. Ca să vă dau un exemplu, în cadrul unei artroze incipiente, simplu fapt că faci o artroscopie de genunchi, că stabilizezi leziunile osteocondrale, după care vin cu tot felul de tratamente adjuvante, poți duce acel genunchi să îmbătrânească concomitent cu celălalt care este sănătos. Tratamentele pot fi împărțite în două. Sunt tratamente conservatoare și tratamente chirurgicale. În cadrul celor conservatoare, pe primul loc ar fi fiziokinetoterapia, unde nu trebuie nici să devenim sedentari și atunci ele ajută articulația să lucreze într-un anumit fel în care să nu mai provoace durere. Pot fi tratamente medicamentoase și aici intră toată suita antiinflamatoarelor non-steroidiene. Pot fi tratamente medicamentoase care se pot face intraarticular, de la antiinflamatori, la vâscosuplimentare, acid hialuronic, la terapia cu PRP, la celulele stem, ceea ce privește tratamentul chirurgical, și aici trebuie individualizat, pentru că pot avea artroză doar într-un anumit compartiment al genunchiului. Și atunci se poate face o endoprotezare doar în regiunea respectivă și apar ceea ce noi numim proteze unicompartimentale. Ba mai mult, dacă persoana este și mai tânără, iar artroza este unicompartimentală și este la nivelul femurotibial, se pot face osteotomii în care se schimbă, se modifică într-un anumit fel forțele de transmitere la nivelul membrului inferior, astfel încât zona respectivă să înceapă să mențină și să îmbătrânească odată cu restul genunchiului. Pentru persoanele vârstnice, cel mai bun tratament este artroplastia totală de genunchi, care este o operație standardizată, că poate fi făcută cu proteze personalizate, că este făcută cu proteze normale, lucrurile sunt cam la fel. Dar faptul că la 6 săptămâni pacientul își îmbunătățește semnificativ calitatea vieții, din punctul meu de vedere, este terapia care soluționează de departe toate problemele.